Stimați locuitori ai raionului Năspăreni, noi la magazinul Universal am suprimit stocul cu marfă de hârtie de wc în roloane, pe 13-14 feluri, hârtie de wc în proporții mari de toate brandurile, Selpak, Papia, Mildiva, vreo 7-8 feluri. Și de bucătărie, tot în proporții mari, de 12 bucăți, de 16 bucăți, tot în proporții mari. Am primit buhte la 1,5 kg, diferite lenoare, belezna la 10 lei și cu miros și fără miros, curat. Chantacler. Am primit un padron de Chantacler, uitați cât și asortiment bogat, preț foarte bun. Domestos la 3 kg avem, la 2 kg și la 750 de grame. Un preț tot bun. Fări la 2 kg jumătate, 100 de lei. Semana, dezinfectante, tot. Diferite geluri, s-au mai primit diferite șampuni, diferite șervețele. Avem tot un asortiment mare, umede. Iam și posud avem. Asortimentul larg de vazoane, și mari și mici, pământ și pământ avem. Diferite tazuri de plastic, mâncare adaptatoare pentru pui. Cu prafuri am mai suplinit, cu asuri de 1 litru de 2 kg, care este de 2 kg și 50 de lei, tot preț, și de 4 kg. Și a doilea rând de hârtie de wc ne-am de la Ruta, de la Selpak, de la Familia, care cu miros și fără miros. Diferite anticalcaruri pentru wc-uri. Texu, un brand bun care face multă furori la noi la Năspăreni. Magazinul se află în spatele farmaciei Felicia fost un magazin Tatiana. Ori în spatele magazinului Bunișor. Așa zis, la Baraboi, în spate. Noi am mai adus și pampersuri pentru maturi, și chiloți și scuci, și prostiri de patru, la 60 la 90 și la 90 pe 1,80 m avem. Intrați și cumpărați, nu o să vă pară rău. Într-adevăr, prețuri bune. Lenoarele și plătitoare așa de la Daua, cu 4 mirosuri, 3 kg,
Mianuri bune, mirositoare la preț de 80 de lei. Magazinul se află în spatele magazinului Bunișor de Carne. Vă urcați pe scări și drept intrați la noi. Sănătate, lume bună. Intrați și cumpărați. Doamne ajută!